Salutare tuturor! Bine ați revenit în cel de-al 4-lea episod al seriei în care povestim despre relația dintre minte și corp, despre importanța relației ăsteia în bunăstarea noastră generală. Și, după cum știți, până acum am vorbit despre experiențiere somatică, am vorbit despre mișcarea fizică și importanța ei, cum ar fi util să ne mișcăm dacă vrem să avem o viață mai lungă și mai ales o calitate a vieții mai bune în ultima ei parte, dacă să zicem vrem să ne luăm nepoții în brațe la vârste mai înaintate. Am vorbit în episodul al 3-lea și despre cum respirăm împreună cu Emma Barbă și așa cum v-am povestit și în episoadele anterioare, astăzi este rândul alimentației, sau mai bine spus al relației noastre cu mâncatul, pentru că o să vedeți, vorbim mai puțin despre calorii și mai mult despre componenta asta emoțională, tot în nota asta a relației cu corpul. Alături de noi, în această serie, sunt prietenii și partenerii de la Dorna, care pe de o parte au înțeles importanța conversației despre bunăstarea noastră, dar în același timp sunt preocupați și de bunăstarea mediului, așa că dacă vreți să verificați, să vă interesați despre ei, puteți să vedeți că au inclusiv proiecte care vizează bunăstarea mediului înconjurător și ce putem noi să facem ca indivizi pentru a contribui mai bine la ceea ce înseamnă planetă. Dar să ne întoarcem la ale noastre. Așa cum v-am obișnuit deja, am nevoie alături de mine de un specialist de la care pot să învăț, așa că astăzi o am alături pe colega pentru acest episod, Andreea Teodor. Te salut, Andreea, și îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc, Luciana, și salut și eu pe toți care ne ascultă acum și sunt foarte onorată să fiu aici. Eu îți împărtășesc că ăsta e un subiect foarte aproape de mine, așa, foarte personal, așa că abia aștept să-l povestim și sperăm din suflet că o să fie util și pentru voi. Pentru cei dintre voi care nu o cunosc pe Andreea, o să vă povestim puțin mai târziu și unde anume puteți să o contactați dacă vă doriți, dar spun câteva cuvinte scurte despre ea. În primul rând, Andreea este consilier pentru persoane care mănâncă emoțional, care au dificultăți în zona asta, e terapeut somatic și de curând, vreau să iau așa moment de celebrare pentru asta, este licențiată în psihologie. Felicitări, știu că ai trecut Mulțumesc. de etapa asta foarte de curând, așa că ești acum proaspăt trecută prin toate focurile, nu-i așa? Exact, da. Chiar asta este cuvântul. Bun, mulțumim încă o dată, Andreea. Uite, aș vrea să pornim așa, de la peisajul autohton. Cum arată pentru noi în România, de preferat, dacă avem niște date, relația cu mâncarea? O să ofer aici două perspective. Pe de-o parte cea personală și pe de altă parte chiar am căutat câteva date locale. Din nefericire, ele sunt de aproximativ 10 ani, nu avem mai recent de atât. Cu toate acestea, am zis că merită menționate și ceea ce știm pe meleagurile noastre despre alimentație este că 31,4% dintre adulți se confruntă cu probleme legate de obezitate. 31,4%. 31,4% au probleme legate de obezitate și 6 din 10 adulți au probleme cu greutatea. Bineînțeles, ce înseamnă de fapt problema cu greutatea, dacă e sau nu cu adevărat o problemă medicală, este obiectiv, pentru că de multe ori măsurătorile acestea nu spun exact ce fel de problemă, ci doar că există niște kilograme în plus peste standarde. Cu toate acestea, uitându-mă și la practica mea, la oamenii cu care interacționez, și la familie, și la prieteni, și la toți cei cu care intru în contact, observ că deși mâncarea, de ce ar trebui să fie ceva ce facem ca să supraviețuim, la fel cum bem apă sau respirăm sau dormim. Însă de multe ori devine sursă de plăcere, sursă de relaxare, sursă de reglare emoțională, de liniștire, de gestionarea stresului. Și atunci când se întâmplă asta în mod consecvent, pe termen lung, da, pot să apară probleme atât de greutate, dar și în plan psihologic, pentru că singura noastră resursă de a ne simți mai bine este să mâncăm, cu siguranță pe termen lung intervin și alte probleme. Uite, în documentarea episodului ăstuia, tu ne-ai împărtășit un articol pe care o să-l găsiți în descrierea episodului cu link, în care aveam ideea asta că 75% dintre momentele noastre de mâncare sunt ghidate de emoții, sunt mâncate emoțional. Cum arată, ce e de fapt foamea emoțională și cum o distingem de foamea fizică, de cea fiziologică?
Foamea emoțională, de cele mai multe ori, vine cumva din cap, sub formă de gânduri sau imagini cu alimente și poate îmi spun am neapărat nevoie să mănânc asta sau ce aș mânca X lucruri care mie îmi place, dar nu vine cu acest sentiment fiziologic de foame. Toată lumea știe probabil momentul când efectiv îți chiore stomacul. Se strânge stomacul și ai nevoie să mănânci. Aceea este foamea fiziologică și aveam noi o expresie despre care am vorbit, că dacă ți-e foame cu adevărat ai mâncat și pietre. Într-adevăr, foamea emoțională vine cu pofte, de obicei cu precădere, ori către alimentele foarte dulci, ori către acele combinații alimentare cu mult zahăr și grăsimi, către dulciuri, junk food, alimente mai puțin sănătoase. Uite, eu aveam o expresie când eram mică și îi spuneam mamei că mi-e foame, ziceam că mi-e foame de ciocolată sau mi-e foame de, știu eu, căpșune. Asta e practic o formulare care indica mai degrabă că mie mi-era poftă de alimentul ăla, nu aveam foame fizică, corect? Da, și poftele nu înseamnă neapărat foame emoțională și vreau să normalizăm că e ok să ne fie poftă de ceva ce ne place. Problema este dacă tot timpul ne este poftă, dacă noi nu putem să stăm fără să mâncăm constant dulciuri sau chipsuri sau alte alimente care, într-adevăr, nu sunt sănătoase dacă le consumăm frecvent. Dar să nu ne gândim că e ceva în regulă cu noi dacă ne e poftă de ciocolată, în niciun caz. Însă foamea emoțională se manifestă și ca o urgență. Ea nu se simte ca și cum poate să fie amânată. Spre exemplu, poate să-mi fie poftă de înghețată, dar să aștept să vină un weekend ca să mă duc la gelateria mea preferată și să mă bucur de o înghețată, sau dacă e foame emoțională simt că nu contează, trebuie să mă duc acum la magazin să-mi iau o înghețată și o să mănânc pe repede înainte. E foarte important să facem distinția în faptul că foamea emoțională vine cu sentimentele de rușine și de vinovăție după ce am mâncat. În timp ce foamea fizică nu, pentru că este o nevoie absolut firească să mâncăm. Ok. Uite, eu vreau să am spus de la început că ăsta e un subiect foarte personal pentru mine, așa că am de unde da exemple. Mi-aduc aminte că, de exemplu, asta e foarte frecventă la mine, atunci când mi este foame, foarte foame, și ajung și mănânc și dacă eventual mănânc ceva bun, apare inclusiv fizic așa un sentiment din ăsta de și îmi dau seama că în momentele alea nu mi-aduc aminte vreodată să mă fi simțit rău. Chiar dacă ceea ce am mâncat a fost, știu eu, burger cu cartofi prăjiți, adică nu e despre alimentul ăla, nu mă simt rău, ba din contră mă simt ca și cum tocmai am făcut ceva bine pentru mine, mi-am hrănit corpul. Versus, că ai dat exemplul ăsta cum e poftă de înghețată și trebuie să merg acum la magazin, mi-aduc aminte că odată mi-era poftă de înghețată și s-a simțit atât de prezentă și de urgentă chestia asta, încât nici măcar la magazin n-am mers, am deschis aplicația, am deschis Glovo și mi-am comandat atunci pe loc înghețată și după aia mi-am dat seama că a venit o caserolă foarte mare pe care n-aveam cum să o termin și am început să simt sentimente de vină, pe de o parte că dacă o termin o să mănânc foarte mult înghețată, pe de altă parte că dacă nu o termin, nu o să termin tot din farfurie. E asta o bună distincție între foamea fizică și sau hrănitul din foame fizică și... Da, este. Și ca să subliniez ce ai spus tu, cred că e extrem de important să înțelegem că mâncatul emoțional se simte și ca o lipsă de control atunci când se întâmplă, ca și cum efectiv nu ne putem opri, nu putem controla ceea ce se întâmplă, ne simțim noi controlați de poftele noastre și de mâncare. De multe ori ne trezim când am văzut ambalajul gol sau farfuria goală și suntem, când am mâncat toată chestia asta, când am început să mănânc, când am luat decizia că voi mânca și când s-a terminat. Deci este atât de automatizat acest comportament. Pe când la foame fiziologică, sigur că dacă ți-e foarte foame poți să mănânci foarte repede, nu avem atât de mult senzația de lipsă de control. Nu simțim că mâncarea ne controlează pe noi și nu suntem pe pilot automat. De multe ori poate să ne fie foame fizic, să avem poftă de pizza, dar să ne dăm seama că nu ne trebuie o pizza întreagă și că ne săturăm și din 3 felii sau 4. Dar la foamea emoțională, de fapt, este foarte posibil să nu ne putem opri.
Îți mulțumesc tare, tare mult. Uite, aș mai vrea să mai aduc o paranteză, dacă vrei, la conversația noastră și să te întreb următorul lucru, că tocmai ce am zis adineauri de terminat-o din farfurie cu ghilimelele pe care le-am pus în aer, pentru că asta e ceva ce am învățat eu și voiam să te întreb unde sau dacă învățăm lucrurile astea. Învățăm undeva că e neapărat nevoie să terminăm tot din farfurie, că dacă nu mănânci acum ceva de care ți-e poftă, altă dată nu mai primești sau mai știu eu ce lucruri de genul ăsta. Da. Cel puțin generația noastră cu siguranță a deprins asta din sânul familiei, unde ni se spunea foarte des se termin tot din farfurie. Noi eram lăsați să ne ridicăm de la masă până nu terminam și unor veneau și cu o rușinare, așa, că alți copii n-au, alți copii fac foame și noi ne străduim să spunem ție și atunci venea cu foarte multă vinovăție, așa, să nu terminăm tot, unde mai pui și trauma colectivă a comunismului, unde nu se găsea întotdeauna mâncare. Și atunci, bineînțeles că atunci când aveam, cumva ne gândeam, hai să mâncăm, că totuși este o resursă limitată. Ce se întâmplă când un copil aude astfel de lucruri este că își pierde cumva semnalele acestea cu propriul corp, care spun acum ce foame și acum te-ai săturat. Pentru că copiii, dacă ai stat în preajma lor, ai văzut că sunt foarte intuitivi, știu când le e foame, știu când se satură, doar dacă tot timpul cineva le spune nu te-ai săturat, eu știu mai bine decât tine, ei de fapt încep să-și piardă încrederea în propriul corp, care le spune foarte clar dacă s-au săturat sau nu. Mulțumesc tare, tare mult. Bun, Andreea, cum arată, hai să ne uităm un pic la poate cele mai comune dificultăți pe care le avem. Am vorbit puțin despre, mă gândesc că asta e una dintre ele, credințele astea limitative din jurul felul în care ar trebui să ne alimentăm sau câtă mâncare trebuie să mâncăm, de care și așa mai departe, dar care sunt alte câteva, cele mai comune, să le zicem, dificultăți în relația noastră cu mâncatul? O să încep cu factorii alimentari, pentru că deși e un subiect despre mâncatul emoțional, observ că componenta alimentară ori nu e suficient luată în seamă, ori este exagerat luată în seamă, ori nu este foarte cunoscută. Și la ce mă refer? Pe de-o parte avem ceea ce se numește diet culture, cultura asta dietelor, care vorbește cu foarte multă frică despre alimente. Produsul ăsta îngrașă, produsul ăsta te îmbolnăvește, ăsta e toxic, ăsta e nu știu cum. Și atunci oamenii au foarte multă frică și nu mai știu ce să mănânce, pentru că din fiecare sursă au auzit altceva și există foarte multă confuzie despre cum ar trebui să se hrănească și o mare confuzie între ce înseamnă alimentația de dietă versus alimentația sănătoasă, pentru că nu sunt unul și același lucru. Poți să mănânci sănătos și nu neapărat să pierzi în kilograme, sau poți să ții dietă și să pierzi în kilograme și să nu mănânci sănătos. Și aici oamenii au nevoie să se educe conform informațiilor pe care le avem în anul 2023, nu conform informațiilor care circulau pe internet acum 10 ani, de genul nu combina carnea cu cartofi, nu combina proteinele între ele. Nu este așa și avem multe studii care le arată că nu este foarte relevant. Aici aș vrea să te mai întreb un lucru. Noi am mai vorbit în mai multe materiale din Mind Architect despre modelul SCARF, despre aceste 5 butoane emoționale pe care le avem cu toții și care pot fi apăsate pozitiv sau negativ. Și acum mă gândesc la butonul C, la certitudine. Ne apasă în vreun fel diet culture sau cultura asta a dietelor care spune fă asta, mănâncă atâta, știu eu, carne și deloc carbohidrați și așa mai departe și sigur vei obține aceste rezultate, butonul de certitudine pozitiv și ne influențează asta în a adopta mai degrabă abordări din astea decât a rămâne în contact cu noi? Da, din păcate, pentru că informația asta este absolut peste tot. Cum deschidem telefonul, e pe toate canalele de social media, în reviste, în ziare, în cărți și la televizor. Și atunci când, dacă eu, spre exemplu, sunt o persoană care deja am probleme cu greutatea, deja am probleme cu mâncatul emoțional și un nutriționist îmi spune să nu mănânc carne, altul îmi spune să nu mănânc carbohidrați, altul îmi spune să mănânc cât mai multe grăsimi, altul îmi spune că dacă mănânc produse animale au hormoni și nu știu ce, altul vine și spune că de fapt nu, legumele sunt pline de pesticide, că pe alea să nu le mai mănânc.
Eu care deja sunt într-o dificultate că nu știu cum să mai reglez informația, toate informațiile se bat cap în cap și presiunea pe care o simt, mai ales dacă mai intru pe internet și văd poze before and after, uite ce repede slăbesc unii și eu mă chinui aici de 20 de ani, nu mai știu ce să fac. Și sunt mult mai tentat să mă duc către acele abordări care poate sunt extremiste sau nepotrivite, pentru că în momentul ăla aș încerca orice. Numai să obțin totuși un rezultat. Și să am o formă de garanție de la momentul la care am plecat. Care e riscul la care ne supunem atunci când mergem în direcții de astea foarte, foarte stricte, foarte restrictive, doar pentru a obține eventual un rezultat rapid? Sunt multe riscuri, în primul rând, de sănătate. În sensul în care atunci când eu aleg să mănânc într-un fel care nu e potrivit pentru corpul meu, pot să apară dezechilibre hormonale, pot să apară probleme gastrointestinale, pot să apară chiar boli autoimune într-un timp, pot să apară probleme cu reglarea menstruației, dacă vorbim de femei. Depinde și pe cât de mult timp se hrănesc într-un mod inadecvat. Dar și psihologic pot să apară tulburările de alimentație. Și da, această cultură a dietelor este un mare, mare factor care contribuie la tulburările alimentare. Și nu există o abordare care e potrivită pentru toată lumea. Și aici cred că la mulți le este dificil să facă distincția, pentru că cumva mănânci dacă, nu știu, ai diabet, cumva mănânci dacă ești sportiv de performanță, cumva mănânci dacă ești un om absolut normoponderal și n-are nicio restricție, cumva mănânci dacă ai o boală autoimună, cumva mănânci dacă ai orice altă problemă de sănătate și nevoie să nu mai luăm toate regulile acestea pentru patologii, să nu ne imaginăm că suntem noi cu tot felul de probleme și dacă chiar nu știm, să cerem ajutorul unui specialist care asta face. Uite, apropo de riscuri, aș vrea să te invit să mergem puțin în zona asta de mindset, de mentalitate. Noi mai lucrăm cu un instrument în Mind Architect care se cheamă Lifestyle Inventory, este al celor de la Human Synergistics și are 12 ore, e un circumplex și măsoară tipare de gândire. L-aveți pe ecran, dragilor, așa de reamintire. Unul dintre aceste tipare defensive se numește perfecționism și e nevoia noastră de a nu cumva să greșim vreodată, de a face totul la 100% din cum ar putea să fie făcut. Și uitându-mă la cum ai descris mai devreme, aș vrea să te întreb cât de mult ne impactează asta atunci când rețeta pe care o primim este trebuie să faci exact așa, așa și așa și în exact 3 săptămâni o să ai exact aceste rezultate. Nu doar că ne influențează, dar perfecționismul este unul dintre principalii factori care contribuie și la mâncatul emoțional și la tulburările alimentare. În sensul în care, dacă gândirea mea este de tipul, dacă mi-am stricat dieta, oricum am dat-o în bară, pot să mănânc tot ce am chef și de mâine încep curat. Doar că aici eu deschid un ciclu foarte vicios. Pentru că dacă eu simt că am mâncat ceva interzis și mi-am stricat dieta și continui să fac asta în restul zilei, pentru că ce rost are de fapt să continui, îmi spun că de mâine încep de la zero. Numai că în același timp restricția este cea care va duce și la compulsie pe termen lung. Cu cât mă restricționez mai mult, cu atât atunci când voi avea o dezinhibiție a acestei restricții, voi mânca mai mult, mai nepotrivit, mai compulsiv. Hai să definim puțin compulsia. Ce înseamnă asta când ne uităm la mâncatul emoțional? Putem defini ca compulsia în acele episoade în care simțim că îmi pierdem controlul. Mâncăm o cantitate mult mai mare decât avem nevoie. Este foarte rapid tot procesul acesta. Alegerile sunt către alimente nesănătoase, că sunt dulciuri, junk food sau orice altceva și avem aceste sentimente de rușine și vinovăție după. Și există un sentiment de totală lipsă a controlului atunci când se întâmplă asta. Mulțumesc tare, tare mult pentru răspuns. Deci avem credințe limitative, avem tipare din astea de gândire precum perfecționismul de care ai vorbit tu mai devreme, avem dificultatea bombardării cu informație din zona asta de cultura a dietelor. Ce anume mai apare ca și comun în dificultățile noastre cu alimentația? Ce este la baza mâncatului emoțional, de fapt, este faptul că noi nu știm cum să ne reglăm emoțional.
În psihologie numim autoreglare emoțională, felul în care noi știm să ne liniștim pe noi sau să ne alinăm atunci când avem o dificultate. Dacă nu am dezvoltat această abilitate de autoreglare emoțională, avem tendința să apelăm la alte comportamente dezadaptative, cum ar fi mâncatul emoțional și nu numai. De ce? Ca să ne simțim un pic mai bine. Când, de fapt, ce am avea nevoie să facem ar fi să învățăm cum să tolerăm un pic disconfortul emoțional și cum să ne alinăm și să ne liniștim fără să mergem către mâncare sau către orice alt lucru care ne poate distrage de la suferința noastră. Și aici aș vrea să fac o paranteză foarte importantă pentru cei care ne ascultă, pentru că aud foarte mult în conversațiile cu oamenii care ajung la mine cum fac să scap de mâncatul emoțional, cum fac să controlez, cum fac să câștig lupta asta cu mâncatul emoțional. Și e foarte important să înțelegem că dacă intrăm în această călătorie cu ideea că noi ne luptăm cu mâncatul emoțional, cu ideea că el este un dușman care ne vrea răul, practic o să se lupte între noi părți din noi și oricum ar fi, o să pierdem. Și vreau să invit pe toți care ne ascultă, chiar dacă li se pare foarte dificil de digerat ideea asta la început, să se uite la partea din ei care mănâncă emoțional, nu din perspectiva de cum să fac să scap de tine, ci din perspectiva de cum pot eu să fiu alături față de această parte din mine care mănâncă emoțional, cum pot să o alin, cum pot să o ajut să se regleze, cum pot să o liniștesc altfel, cum pot eu să o văd. Pentru că partea asta din noi nu vrea decât să fie văzută, ascultată, alinată, ținută în siguranță. Și în loc să ne luptăm cu ea, hai să învățăm să fim alături de ea. Mulțumim tare mult pentru gândul ăsta, îl iau acasă, te mai rog să-l mai spui o dată când încheiem episodul și mi-l notez. Uite, aș vrea să te invit să intrăm puțin mai în profunzime în ultima idee pe care ai spus-o tu, și anume asta că vine din incapacitatea de a sta cu disconfort emoțional sau din dificultatea de a rămâne acolo în contact cu corpul în momentele astea de disconfort. Ce anume ne face să fugim și să ne retragem în subiectul nostru de astăzi, în subiectul nostru de astăzi, mâncatul emoțional? Noi cu toții avem o anumită capacitate de conținere, dar gândește-te un pic cum era când eram noi copii, care erau mesajele pe care le primeam, ce ni se spunea. Nu mai plânge, nu e frumos să plângi, băieții nu plâng, ce fetiță urâtă ești când plângi. Și nu am avut voie să simțim emoții. Și nu e că n-am avut voie sau că eram criticați, de multe ori eram un pericol dacă simțeam emoții. Își dau eu motive să plângi. Și atunci copilul din noi ce a învățat că nu sunt în siguranță să fiu vulnerabilă, nu sunt în siguranță să manifest aceste emoții, poate chiar pierd iubirea părinților, de care am mare nevoie copil fiind, pentru că supraviețuirea mea depinde de ei, și atunci îmi trădesc nevoile mele pentru atașament, pentru că atașamentul e cel mai important pentru mine când sunt copil. Și atunci, noi ne putem dezvolta această abilitate de reglare emoțională în copilărie prin relația cu figurile de atașament. Dacă nu s-a întâmplat, probabil am deprins alte metode de reglare. Să mâncăm, să facem orice alte activități. Și mâncarea era la îndemână, pentru că era acolo, pentru că ne face să ne simțim bine și pentru că de multe ori am fost încurajați să apelăm la asta. Câți dintre noi n-am primit ceva bun de mâncare ca să nu mai plângem? Sau ca recompensă. Sau ca pentru absența părinților când mergeau mult la muncă sau plecau în străinătate și veneau și ne aduceau ceva bun. Așa că, bineînțeles că am făcut asocierile acestea, liniștire, ceva dulce, iubire, o masă în familie, liniște, o masă în familie, și s-au creat tot felul de asocieri. Și atunci, da, putem să ne dăm seama că pe pilot automat că, hei, uite, dacă mănânc ceva bun, de fapt, mă simt mai bine. Dacă n-am fost încurajați să ne simțim emoțiile și să stăm cu ele și nu ne-am dezvoltat inteligența emoțională, bineînțeles că în viața adultă tendința noastră este să fugim cumva de ele și să nu fim vulnerabili, pentru că nu știm cum, dar se poate învăța. Bun, uite, eu am o curiozitate aici pentru că am vorbit și mai devreme despre cum arată foamea fizică și care e diferența dintre asta și cea emoțională, și mă gândesc că întrebarea mea rămâne
sau ar fi pentru tine în continuare, măi, da, eu dacă sunt deconectat de la corpul meu, ce pot să fac, cum pot să fac fac eu singur diferențele astea. Și noi am mai vorbit în alte materiale Mind Architect despre faptul că sistemul nervos activat simpatic este în răspunsul de fight sau de flight, de luptă sau de fugă în fața unui stresor, pe când atunci când este în activare parasimpatică e în starea asta pe care am mai numit-o rest and digest, odihnă și digestie. Adică exact cea pe care o avem după ce tocmai ce am terminat de mâncat. Și voiam să te întreb dacă așa arată reglarea emoțională atunci când am făcut-o via mâncare, care e diferența între cum se simte asta sau care sunt similaritățile, poate, între cum se simte asta și cum se simte un moment de reglare emoțională în care am trăit o deturnare sau e un moment de stres puternic, dar în loc să mă duc direct la dulapul cu dulciuri, aleg să practic poate niște respirație sau mă duc și ies puțin și merg pe jos până când simt că s-au mai liniștit apele. Este foarte diferit. Dacă ne uităm la perspectiva polivagală care vorbește despre sistemul nervos simpatic și parasimpatic, ce se întâmplă în momentul în care eu, spre exemplu, am o activare simpatică, simt stres, simt anxietate sau furie sau orice alte emoții din această zonă, dacă eu mă duc să fac un exercițiu de respirație sau orice altă practică somatică sau mă duc să alerg sau mă duc să fac o plimbare, ce se întâmplă este că eu, pe scara polivagală, urc o treaptă. Ce înseamnă asta? Eu mă duc în complexul ventral, acea zonă a sistemului nervos parasimpatic, care este responsabil de liniște, de relaxare, de stare de siguranță. Deci eu urc o treaptă, mă duc acolo unde aș vrea să fiu atunci când mă reglez. Ceea ce este minunat se întâmplă și asta este reglarea emoțională. Vrem să stăm cât mai mult acolo și vrem să putem să urcăm pe această scară polivagală cât mai mult să mergem din simpatic în ventral. Ăsta este scopul reglării. Atunci când, spre exemplu, am o activare simpatică, indiferent că e stres, anxietate sau orice altceva, și aleg să mănânc o prăjitură, să zicem, eu nu mă duc în ventral neapărat. Eu pot observa că mă liniștesc pe moment, în sensul că poate mi-a scăzut intensitatea disconfortului pentru că mi-am luat acea recompensă de dopamină din acea prăjitură, dar ce se poate întâmpla este, de fapt, să cobor în subactivare, în complexul dorsal, unde nu sunt nici acolo chiar reglat, dar pur și simplu nu mai simt, un pic disociat și nu mai simt atât de mult stresul, dar nu înseamnă că sunt reglat. Se mai pot întâmpla și alte lucruri, pentru că spuneam că mâncatul emoțional vine cu vinovăție și cu rușine. Deși pe moment mă simt mai bine că am mâncat, de fapt starea mea se va întoarce foarte repede la starea de dinainte. Și atunci, din nou, va apărea tendința să mergem să facem ceva ca să ne îmbunătățim starea, pentru că nu am rezolvat nimic. În schimb, dacă am fi apelat la respirație, la o plimbare, la sport, la coreglare emoțională cu un alt adult, vorbesc cu cineva de care mi-e drag, lucrurile ar fi fost foarte diferite. Deci, practic, atunci doar amânăm într-un fel. Da, ca să cum punem un pic de stop la disconfort, ca să reluăm exact din același punct. Deci asta nu este reglare emoțională. Sigur că sunt momente din viața noastră în care ceea ce se întâmplă e atât de puternic și de mult, încât nu avem resurse să stăm să facem respirații sau altceva. Și ok, din când în când vom mânca emoțional, e perfect în regulă, cât timp o facem conștient. Și îmi dau seama, ok, asta pot să fac acum, pot să mănânc ceva, n-am alte resurse. Dar asta nu înseamnă că mai târziu sau mâine, când mă simt mai bine, nu mă întorc și la acele practici care îmi fac bine, de fapt. Și apropo de cultura dietelor, nu înseamnă nici că mâine o iau de la zero. În niciun caz. În niciun caz. Pe asta o spun tot ca exemplu personal, pentru că m-am aflat de foarte multe ori în situația în care, în momente de știu eu, ieșit din dietă, fix asta se întâmpla. Era ca și cum, dacă tot am stricat-o, lasă că o iau mâine de la zero și ca și cum se anula absolut tot progresul pe care îl făcusem până atunci. Dăm voie să fac o precizare aici. Corpul nostru nu are un buton de restart. Nu e un calculator căruia apăsăm un buton și gata, o luăm de la zero. Deci tot ce facem contează, și lucrurile bune și cele mai puțin bune. Și atunci, dacă eu vreau să ies un pic din cultura dietelor și din capcana mâncatului emoțional, să zicem că tocmai ce am avut un astfel de episod,
primul lucru la care mă gândesc nu e cum să compensez, este cum pot eu să-mi hrănesc corpul în restul zilei. Ce pot să-i dau corpului meu? Niște legume, salată, apă, o limonadă. Ce pot să-i ofer ca să-i și hrănesc? Și nu iau de la zero de mâine, că nu am butonul acesta de reset, dar mă gândesc doar pentru că am mâncat o masă care n-a fost sănătoasă. Nu înseamnă că următoarea trebuie să fie la fel, ci din contră, fără ideea de compensare, ci pur și simplu hai să fac ceva ce îmi face bine. Mulțumesc mult de tot. Uite, aș vrea să mă mai întorc puțin la răspunsurile astea de luptă-fugă sau, după caz, îngheț în fața stresului și am un exemplu personal, respectiv o curiozitate. Eu m-am observat pe mine că am tendința de a merge în două extreme. Adică, dacă sunt într-o situație stresantă, există o urgență, să zicem, să e un proiect care are nevoie de foarte multă implicare din partea mea și foarte multe resurse de timp, dar simt că pot să fac lucruri în direcția aia, am cu ce mă lupta acolo, am pentru ce să mă zbat, mi se întâmplă adesea să mă trezesc undeva pe la finalul zilei că n-am mâncat nimic în ziua respectivă, atunci când apare genul ăla de foame în care simt că e tot stomacul meu urlă că trebuie neapărat să mâncăm ceva. După caz însă, dacă sunt în situații în care simt că n-am nimic de făcut, e o situație de stres în care nu simt că sunt neputincioasă practic, mi se întâmplă extrema cealaltă, și anume aia în care, pentru că nu pare că am ce face pe aici, nu-i nimic ce pot să, nicio direcție în care pot să acționez, merg către mâncat. Cum arată extremele astea două și de ce se întâmplă? Are legătură tot cu ceea ce povesteam mai devreme, cu teoria polivagală și cum funcționează sistemul nostru nervos și are foarte mult sens ceea ce tu spui. Din ce am observat și eu, în stresul acut, care e acum, de genul urmează un examen, trebuie să termin un proiect până diseară, pentru că activarea sistemului nervos simpatic încetinește partea de digestie, nu simțim că putem să mâncăm, doar nu intră nici măcar apa. Asta nu înseamnă neapărat că este și în regulă, dar e explicabil de ce se întâmplă asta. De cel mai multe ori când trece stresul, gata, am predat proiectul, am terminat task-ul, vine momentul în care corpul nostru are nevoie să se elibereze, că nu poate să rămână cumva așa. Și avem tendința de a face acele lucruri despre care am învățat că ne ajută să ne liniștim. Plus că există și foamea fizică. Dacă n-am mâncat 7 ore, bineînțeles că îmi vine să devorez tot frigiderul. E o consecință absolut normală. Ceea ce aș încuraja pe oameni să facă este să încerce, indiferent cât de presat sunt, să-și ia o mică pauză în acele momente. Pe de altă parte, când avem genul acela de stres, unde noi simțim că nu avem resurse, că nu putem, noi practic atunci coborâm pe această scară polivagală și intrăm în complexul dorsal, unde mantra lui este eu nu pot, eu nu am resurse. Și atunci, de fapt, suntem inactivați. Adică, da, simțim copleșirea, dar simțim că nu putem să facem nimic, că intrăm într-o stare ca de colaps. Și atunci, pentru că sistemul nostru tot timpul încearcă cumva să se regleze, s-ar putea să avem anumite pofte care ce fac de fapt? Ne cresc un pic energia ca să intrăm în starea de colaps și să mai urcăm o treaptă pe această scară polivagală. Și de multe ori putem vedea că urcăm de la dorsal la simpatic, așa e de fapt fire să se întâmple. E interesant de observat ce fel de pofte ai în fiecare momente. Am participat la un workshop acum 1 an și jumătate cu cineva care era și dietetician și practicant somatic experiencing și spunea că atunci când suntem în dorsal putem avea mai degrabă pofte pentru alimentele cu foarte mult zahăr, dar fără altceva, cum ar fi, nu știu, Coca-Cola simplă. De ce? Pentru că avem nevoie să ieșim din starea de imobilizare. Și atunci când suntem în simpatic, putem avea poftă de acele alimente care sunt mai degrabă și cu zahăr și cu grăsimi. De ce? Pentru că ne moleșesc, adică ne relaxează. Și are foarte mult sens să se întâmple asta. Cred că știi sentimentul după masă copioasă când îți vine să te culci. Da. La asta se referea. Nu e foarte documentat științific dacă într-adevăr așa e sau nu. El a spus că a dedus asta pe baza observației, dar eu aș încuraja ascultătorii să țină un jurnal alimentar, să observe dacă sunt anumite predilecții între emoțiile lor și poftele lor. Pentru că s-ar putea să se cunoască foarte bine pe sine și să înțeleagă cum să se regleze de fapt în acele momente. Super. Uite, mi-a mai venit acum o idee, că mă gândeam că în fiecare dintre exemplele astea pe care le-am dat mai devreme, eu eram
foarte conectată la ce era în capul meu, știam exact ce simt legat de proiectul ăla sau câte resurse de energie, de timp, mentale și așa mai departe am, dar corpul nu exista de niciun fel până la momentul pe care l-ai descris tu, când am predat proiectul și abia atunci s-a simțit foarte puternic care era nevoia corpului. Și îmi dau seama că pentru mine, cel puțin, asta a fost un lucru care s-a construit mult în timp, pentru că pentru mine corpul a fost un accesoriu la cap o perioadă foarte lungă, un instrument pe care trebuie să-l folosesc și care trebuie să se supună normelor pe care eu îi le indic. Și voiam să te întreb cum ai observat din experiența ta personală, din lucru cu clienții, că arată relația asta dintre minte și corp, cât de mult îl ascultăm sau cum nu îl ascultăm atunci când o facem. Este extrem de importantă și atunci când vorbim de mâncatul emoțional și nu numai. Gândește-te un pic că toate emoțiile noastre de fapt se simt în corp. Ele au corespunde niște senzații fizice. Dacă simt tristețe, poate mi se umezesc ochii și îmi vine să plâng. Dacă simt rușine, poate mi se încălzesc obrajii. Dacă simt furie, mi se încleștează maxilarul. Și dacă noi nu suntem în contact cu corpul nostru, putem să ne gândim, da, cred că simt furie, dar de fapt ce fac e că intelectualizez emoția, nu o simt, că simțitul se face în corp. Și nu putem cu adevărat să vorbim de reglare emoțională dacă nu ne dăm voie să simțim acea emoție, să stăm cu acele senzații, să stăm cu acel disconfort care apare. Și noi nu putem să ne decuplăm parțial de la emoție, adică nu pot să aleg, nu-și mai simt niciodată furie și tristețe, dar eu vreau să simt de fapt bucurie și împlinire. Nu funcționează așa. Amorțirea selectivă nu e un... Da, ori mă deconectez, mă disociez de corpul meu și nu mai sunt în contact cu emoțiile mele și cu toate senzațiile, ori să rămân în contact. Iar când vorbim de mâncat emoțional, mulți oameni vin și îmi spun, eu nu simt foamea, dar eu nu simt setea, dar eu nu îmi dau seama că m-am săturat. Păi nu, pentru că nu ești în corp. Că dacă ai fi în corp și ok, poate nu putem sta 100% cu atenția în corp, e imposibil aproape, dar putem odată la o oră să luăm 5 minute de pauză și să ne întrebăm cum se simte corpul meu acum. Poate am nevoie să mă ridic de pe scaun, poate am nevoie să respir, să iau o gură de apă, să mă întind un pic. Și așa ne cultivăm această prezență în corp, fiind atenți la el. Și ușor, ușor vom observa că intrăm în contact cu senzațiile acestea. Când mi-e foame să mănânc, când nu mai mi-e foame să mă opresc. Când simt o emoție, să o las un pic să fie, să stau un pic cu ceea ce apare în corp, pentru că emoțiile nu vin să rămână, nu vin să ne acapareze. Ele vin și sunt ca niște valuri. Vin și pleacă, vin și pleacă. Mi-aduc aminte că unul dintre momentele mele de conștientizare pe subiectul ăsta în terapie a fost ăla în care mi-am dat seama că eu de fapt vorbesc despre relația cu corpul și a fost prima oară când am conștientizat că folosesc cuvântul relație fără să practic de fapt o relație. Și când mi s-a pus oglinda asta, măi, dar ce înseamnă relație pentru tine? Păi înseamnă că sunt în contact, dacă mă uit la relația cu un alt om, sunt în contact cu omul ăla cumva cu frecvență regulată, îl întreb diverse lucruri, nu neapărat cu un scop anume, povestim doar de dragul de a povesti, există conexiune fizică, există conexiune emoțională și ăla a fost momentul în care mi-am dat seama că, de fapt, relația mea cu corpul necesită fix același lucru. Da. Să existe conversații doar de dragul de a exista conversații, nu neapărat ca să verific acum ție ce-ți trebuie sau să vedem dacă urli după ceva, ci și mi-am adus aminte de asta în contextul în care ai spus tu că până la urmă o practică din asta de 5 minute odată la ceva timp în care doar observăm, nu? Adică nu e un lucru care trebuie neapărat soluționat în corp în momentul ăla, ci doar o observare a senzațiilor corporale. Da, pentru că la un moment dat ce se întâmplă e că ne vine pe pilot automat să facem instinctiv ceea ce ne trebuie, să bem apă, să mâncăm, să ne întindem, să ne schimbăm poziția dacă stăm foarte mult pe scaun, că tot ați avut și episod pe tema aceasta. Și nu mai e nevoie să ne gândim foarte mult, dar ce-mi trebuie, ce nevoie am. Pur și simplu, este un instinct, pentru că așa ar fi normal să fie, de fapt. Și da, relația cu corpul este ca orice altă relație. Am nevoie să fiu prezent în această relație, am nevoie să ascult, am nevoie să iau în considerare limitele celuilalt care există și noi de multe ori
Nouă nu ne convine, corpul nostru are niște limite. Suntem în stare să ne culcăm târziu, să ne trezim de vreme că vrea mintea să obțină niște obiective smart. Sau suntem în stare să ne dăm la o parte nevoile fizice pentru că vrem noi să ceva, dar asta nu funcționează pe termen lung sau funcționează cu un preț, cum ar fi mâncatul emoțional. Mulțumesc mult de tot pentru răspunsul ăsta. Bun, ne apropiem de finalul episodului și aș vrea să te invit, Andreea, dincolo de conexiunea cu corpul sau inclusiv conexiunea cu corpul, ce putem să facem noi pentru a regăsi cumva echilibru sau, dacă vrei, relația asta dintre minte și corp atunci când vine vorba despre relația cu mâncarea și mâncatul emoțional? Cel mai simplu lucru de făcut este efectiv să încetinim un pic ritmul, să luăm niște pauze. Dacă e nevoie, le punem în calendar 5 minute la o oră și jumătate, care pur și simplu îmi pun atenția pe corp să observ dacă are nevoie de ceva în acel moment. Este un lucru pe care oricine poate să-l facă, indiferent cât ar spune că e deconectat de corp, poate începe să exerseze. Și da, la început o să ne mutăm atenția pe corp, nu o să înțelegem nimic. Și vreau ca oamenii să înțeleagă că este firesc să se întâmple asta și să nu se sperie, să nu se panicheze că ei nu simt nimic. Evident, că n-ai cum așa deodată. După care, vorbind de relația cu mâncare, eu aș încuraja pe oameni să fie un pic mai conștiincioși despre felul în care ei fac lucrurile. Pot începe, să zicem, să țină un jurnal și emoțional și alimentar în care notează ce mănâncă, când mănâncă și cum s-au simțit înainte și după masă. Pentru că o să ajungă la niște concluzii foarte interesante. Și un alt sfat practic legat de mâncatul emoțional, să nu se pună niciodată la masă înainte să-și ia un moment scurt de autoverificare și reglare emoțională. Când nu te pui la masă furios, anxios, supărat, trist și așa mai departe. Înainte să te așezi, întreabă-te un pic, ok, cum sunt acum? Am nevoie de ceva, nu știu, sunt liniștit, nu sunt liniștit, pentru că dacă mă pun la masă și eu simt anxietate, furie, stres, o să-mi dau seama că mănânc pe pilot automat, că poate nici nu-mi pică bine mâncarea, mi se mai face și rău după, nici nu m-am bucurat de ceea ce am mâncat și mănânc mai mult decât am nevoie. Aviz tuturor celor dintre noi care mănâncă pe tastatura laptopului, nu-i așa? Da. Și să nu mai fac asta. În timp ce mai răspund la câteva mail-uri eventual. Da. Și mâncarea, masa să fie masă. Adică nu la laptop, nu în metrou, în picioare, nu când mă duc nu știu pe unde, nu. Stau la masă și mănânc. Uite, aici aș vrea să împărtășesc un gând, să-mi spui cum se vede la tine, te rog, din suflet. Pentru mine, asta tocmai pentru că mâncatul sau mesele sunt ceva ce a fost perceput ca fiind funcțional. Trebuie să-l faci, e de bifat pe listă, dar niciodată nu mi-am dat seama că ele sunt lucruri care sunt literalmente necesare pentru supraviețuirea mea. Mereu a fost un nice to have, ceva așa de adăugat printre activitățile importante. Lucru care ducea exact la asta. Mănânc în drum spre. Pentru că atunci e un interval în care oricum nu e altceva important ce-ți tragă de mine și pot să bag această activitate nu atât de relevantă. Cum arată asta? Ai observat-o poate în practica ta ca fiind... Da. Pentru că văd la mulți oameni că prețuiesc mai mult, nu neapărat conștient, productivitatea, rezultatele, cariera sau orice alte lucruri care vin și cu validare exterioară până la urmă, decât propria persoană și propriile nevoi. Pentru că eu nu pot să spun că nevoile mele nu sunt importante. Nu pot să spun că nu contează că mi-e foame sau că o să beau și apă că trebuie. Pentru că lucrurile acestea, că le fac sau nu, se vor vedea în felul în care eu mă simt. Că am energie, că n-am energie, că pot să fiu, apropo de productivitate, pot să fiu sau nu productiv, pot sau nu să fiu prezent în munca mea. Și aș invita pe toți cei care se regăsesc aici să se examineze un pic relația cu propria persoană, să-și dea seama că faptul că au nevoi îi face să fie oameni și în niciun caz o povară pentru altcineva și că nevoile lor nu sunt o piedică în calea succesului. Mulțumesc mult de tot. Bun, deci avem exersarea
practicii astea de a crea relația cu corpul, ne-ai mai spus tu despre exersarea vocabularului emoțional. Cum arată asta? Pur și simplu să putem să numim ceea ce simțim. Ceea ce din nou va veni prin practică. Și dacă la început am avut o interacțiune cu cineva și simt ceva și nu mi-e clar ce simt, nici măcar nu e important să numesc la început care e cuvântul pentru emoție, dar pot să mă uit la corp, să zic că simt o tensiune într-o anumită parte, simt că mi s-a încălzit fața, simt că mi se încleștează pumnii sau simt un nod în stomac. Și să stau un pic cu ceea ce simt, da, propriu. Dacă am simțit un nod în stomac, cum ar fi să-mi pun un pic atenția pe el, să inspir, să expir în zona aia și doar să văd ce se întâmplă. Cu curiozitate, chiar dacă va veni cu disconfort. Este foarte suficient pentru început, pentru că asta înseamnă de fapt reglarea emoțională, să pot să stau cu ce este în mine. Și după ce am făcut asta, ce pot să fac mai departe? Cele mai multe ori după ce am făcut asta, pur și simplu ne-am liniștit. Asta este magia lucrului cu corpul, că pur și simplu ne liniștim. Știu că avem și abordarea cognitivă care vrea să găsească soluții. Ok, dar de ce m-am simțit așa? Care a fost cauza? Care a fost triggerul? Ce pot să fac pe viitor? Părerea mea e că nu întotdeauna e de util să intrăm în analiză, ci de multe ori e suficient, pur și simplu, să stăm cu ce a fost. Sigur că dacă e o situație care se repetă, merită să ne mutăm atenția pe ea, să vedem ce putem să facem, dar nu orice eveniment e nevoie să fie supus unei analize. Andreea, mulțumim tare, tare mult pentru conversația de astăzi. Spune-mi, te rog, în încheiere, dacă dintre ascultătorii noștri vor să te contacteze, să lucreze cu tine, să-ți adreseze întrebări, să vadă ce cursuri ai și așa mai departe, unde te găsesc? Este site-ul meu andreateodor.com, unde vor găsi foarte multe resurse utile pentru ei. Sunt pe Facebook Andreea Teodor, coaching și psihologie, și pe Instagram psiho.andreateodor. Super! Mulțumim tare, tare mult și mulțumim și vouă că ați rămas alături de noi până la finalul conversației. Sperăm că a fost utilă discuția de astăzi și sperăm că am făcut încă un pas mai mic, mai mare, către a reuși să ne observăm mai mult, să rămânem mai conectați noi cu noi înșine și să ne celebrăm, poate, îmi vine să zic, să ne onorăm nevoile pe care sistemul ăsta minte-corp îl au. Mulțumim tare mult și ne revedem data viitoare! Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.